Domnule președinte de ședință, stimați colegi, urmează un eveniment important pentru albanezii din România, și anume zi și pentru albanezii din toată lumea, și anume Ziua Națională. În 9 octombrie 1912 a început primul război balcanic, iar trupele sârbe și muntenegrene au pătruns pe teritoriile locuite de albanezi. Pericolul era ca acestea să fie împărțite între țările beligerante. În această situație, la 5 octombrie, deputatul de Berat, Ismail Cemali, vine la București, se întâlnește cu diaspora albaneză foarte puternică de atunci, erau circa 30.000 în țară, și împreună cu conducătorii diasporei albaneze din București hotărăsc declararea independenței Albaniei. Lucru care s-a întâmplat la Vlora în 28 noiembrie 1912, având alături Ismail Cemali pe cei 3 conducători ai diasporei albaneze din București, diasporă care a fost totdeauna ajutată moral și material de către statul român. Au trecut, deci, 103 ani de atunci. Dar 3 zile mai târziu, după 28 noiembrie, este Ziua Națională a României și a românilor de pretutindeni. Aș dori să leg aceste două evenimente în cuvântarea mea. Avem o țară în suflet. Este Albania. Pământul albanez străbă și ne-a învelit. Însă de generații trăim în România și glia-i cu căldură frățește ne-a primit. Niciodată nu este târziu pentru exprimarea sentimentului de iubire, al atașamentului pentru țara natală sau, dacă aparții unei alte etnii, față de țara care ți-a primit strămoșii, bunicii, părinții, rudele, ori pe tine. Numai 3 zile despart cele 2 sărbători naționale, a Republicii Albania, 28 noiembrie, și a României, 1 decembrie. Chiar dacă foarte multe evenimente au despărțit în lungul veacurilor cele două popoare, vremea le-a lăsat spiritul aproape, așa cum din antichitate au fost, prin asemănarea lor sufletească, datorită înrudirii marilor triburi ale tracilor și ilirilor. Sudura sufletească între români și albanezi a fost dovedită în nenumărate ocazii și mari și mărunte. Fiecare a luptat pentru independență, fiecare a muncit pentru prosperitatea țării lui. Dar albanezii au venit de-a lungul timpului pe pământul acestei țări ca spre fratele mai mare al ținuturilor lor. În zonele submontane ale Carpaților meridionali sunt foarte multe nume de origine albaneză. Căsătoriile etnic mixte au fost și sunt și azi o realitate. Motivele populare pe țesături sunt de cele mai multe ori aproape identice. Zeci de cuvinte din anticul fond lingvistic traco-ilir se regăsesc în ambele limbi. Stabilindu-se cu zecile de mii aici, de-a lungul vremilor, albanezii au devenit cetățeni loiali patriei de adopție. Au luptat în armata română. Au suferit și mulți au pierit în închisorile comunistice. România modernă s-a ridicat și cu brațele lor. A înflorit și cu ajutorul gândirii lor. Au respectat legile țării. Cei care n-au făcut-o sau nu-i cunosc sau nu vor să-i recunoască nici astăzi legile, majoritari sau minoritari, nu și-au găsit sau nu-și găsesc niciodată cu adevărat locul în țara în care trăiesc. În perimetrul celor 3 zile de sărbătoare se regăsesc și cetățenii români de etnie albaneză din România, sărbătorind la 1 decembrie 97 de ani de la Marea Unire, dar își adaugă și sărbătoarea patriilor de suflet, ce 103 ani de când a fost declarată la Vlora independența Albaniei. 2 foarte vechi popoare,
gospodărindu-se de atunci pentru un nou început. Albania avea să devină, după 1912, teatru de război. România Mare ieșea întrecită din război și granițele sale erau însă trasate cu sânge. Dar totdeauna, vremurile rele, care au trecut peste cele două țări, s-au lovit de tăria și de semeția ca de un munte făcut din eroism și tenacitate al celor două popoare, albanez și român. Le luminează astăzi soarele adevăratei lor libertăți. Fie le strălucirea binecuvântată. În ordine cronologică, cu ocazia Zilei Naționale a Albanezilor din toată lumea, Asociația Liga Albanezilor din România, în numele căreia vorbesc, urează poporului nostru albanez să facă tot ce este posibil pentru pace în țară și în lume. Cu ocazia Zilei Naționale a Românilor din toată lumea, Asociația Liga Albanezilor din România urează poporului român să facă tot ce este posibil pentru pace în țară și în lume. La mulți ani fericiți celor două țări! Vă mulțumesc!